Vă salut, prieteni, sunt Cristian Alexandrescu și vă prezint azi cazul Pătrășcanu, moartea unui lider, cel mai îndelungat proces din istoria comunismului mondial. Lucrețiu Pătrășcanu a fost arestat în mod abuziv în ziua de 28 aprilie 1948 și cercetat inițial de o comisie din care făceau parte tovarășii Teohari Georgescu, Iosif Rangheț și tovarășul Alexandru Drăghici. Deși aceste cercetări au durat 17 luni, ele nu au scos la iveală fapte care să dovedească vinovăția lui Lucrețiu Pătrășcanu. Cu toate acestea, el a fost predat organelor de stat și anchetat în continuare, sub stare de arest, mai întâi de Serviciul Secret de Informații și apoi de organe de securitate din Ministerul Afacerilor Interne. Asasinul liderului comunist a fost un colonel de securitate care s-a sinucis la rândul său. Despre personalitatea lui Lucrețiu Pătrășcanu s-a vorbit în fel și chip, cum zice românul. Cert este că, deși provenea dintr-o familie de moșieri, iar tatălui era și scriitor, Lucrețiu Pătrășcanu a îmbrățișat ideologia comunistă și a fost considerat unul dintre ctitorii Partidului Comunist din România. În această calitate de comunist era membru în Parlamentul Regal încă din 1931. Om instruit, avocat de profesie cu studii de specialitate în Germania și Franța, a fost apărătorul comuniștilor în mai multe procese. S-a implicat în numele Partidului Comunist, fără să-l delege nimeni, în lovitura de stat de la 23 august 1944, prin care a fost răsturnată dictatura militară a lui Ion Antonescu. Iar imediat după război a făcut parte din delegația României la definitivarea textului de armistițiu cu RSS, moment în care a intrat în controversă cu Vyacheslav Molotov, delegatul RSS, căruia i-a recomandat Ritos să se ocupe de problemele țării sale, că de ale României se va ocupa el ca om ce le pricepe mai bine. Lucrețiu Pătrășcanu reprezintă o personalitate cu totul aparte în istoria modernă a României, un intelectual cu studii în diferite domenii și un actor principal pe scena politică aflat în prima linie atunci când a venit vorba de luarea unei decizii care schimba radical cârmuirea ideologică a țării la finele celui de-al doilea război mondial. Pătrășcanu a fost un comunist convins, însă a fost eliminat de propriul său partid, pe care visa la un moment dat să-l conducă printr-un proces stalinist de care nu era deloc străin. Vom prezenta pe scurt ascensiunea și decăderea unui lider politic trecut în uitare. Lucrețiu Pătrășcanu s-a născut în Bacău pe data de 4 noiembrie 1900. Și-a definitivat studiile în străinătate, unde a fost licențiat în drept și doctor în științe economice al Universității din Leipzig, Germania. De profesie avocat, a fost la un moment dat și profesor universitar la Facultatea de Drept din București, în cadrul universității. Între timp, acesta a fost sedus de ideile utopice proletare de tip marxist, în care a crezut cu desăvârșire. Unii l-au numit ca fiind singurul marxist român. La 23 august 1944 este momentul în care ascensiunea lui Lucrețiu Pătrășcanu atinge punctul culminant. În preajma evenimentelor din august 1944, când România a întors armele, iar printr-o lovitură de palat regimul militar dictatorial al lui Ion Antonescu a fost arestat, Partidul Comunist Român nu reprezenta decât o acerbă antipatie în rândul românilor. Nimeni din reprezentanții de marcă care vor pune bazele dictaturii comuniste în România nu și-ar fi imaginat vreodată că, printr-o fatidică conjunctură, vor prelua cu adevărat puterea. Însuși Gheorghe Gheorghiu Dej, viitorul reprezentant al politicii staliniste în România, recent evadat după ani grei de detenție, se afla undeva la Vâlcea, ascuns, departe de evenimentele de la 23 august 1944. Fără să realizeze vreodată în acel moment, toate acțiunile ce se vor desfășura îi vor fi favorabile și îl vor propulsa ca prim secretar al partidului și dictator al regimului comunist în România. Aici intervine și Lucrețiu Pătrășcanu. Acesta era diferit viitorilor lideri români comuniști din toate punctele de vedere. Un intelectual școlit în străinătate care avea relații cel puțin diplomatice, atât cu Casa Regală, cât și cu liderii partidelor istorice PNC și PNL. Cu toate că îmbrățișa în mod cert doctrina comunistă, datorită relațiilor pe care le-a dezvoltat și datorită originii burgheze, Pătrășcanu a fost mereu salvat de detenție politică, deși fusese arestat de două ori în 1940 și 1941. Pătrășcanu aștepta semnalul înlăturării lui Ion Antonescu și și-a însușit rolul de reprezentant
al Partidului Comunist în evenimentele ce vor urma. Cu ilegaliștii comuniști aflați în pușcării, iar cei școliți sub eticheta stalinistă aflați în îndepărtata URSS, Lucrețiu Pătrășcanu a fost soluția acceptată de Kremlin, însă niciodată dorită. Conjunctura a făcut ca după înlăturarea mareșalului Ion Antonescu, Lucrețiu Pătrășcanu să devină ministru fără portofoliu în primul guvern Sănătescu și să facă parte din delegația care a semnat în septembrie armistițiul la Moscova, oficializând întoarcerea armelor și trecerea de partea aliaților. Din păcate a fost nevoie de mai mult de 2 săptămâni pentru ca Armata Roșie să primească ordinul, săptămâni în care armata română a fost măcelărită, tratată în continuare ca stat inamic, iar zeci de mii de soldați au găsit sfârșitul pe front, prizonieri sau în gulag. O eroare politică imensă, dar URSS n-a acceptat niciodată armistițiul până n-a fost sigură că are controlul deplin al României, dar aici, desigur, e o altă chestiune. Ne vom întoarce însă la subiectul textului. Pătrășcanu a jucat un rol foarte important în tot ceea ce a însemnat 23 august 44 și instaurarea comunismului în România. După ce spiritele s-au mai liniștit, Pătrășcanu, aflat pe o pantă ascendentă, spera să obțină și avea toate motivele să creadă, cu toată convingerea în acel moment, conducerea PCR, Partidul Comunist, care inevitabil, susținut de URSS, va prelua puterea. Însă după o vizită la Moscova, lucrurile au devenit clare. Kremlinul nu l-a sprijinit niciodată și impunea în fruntea PCR o persoană din rândul clasei muncitorești. Faptul că Pătrășcanu era un intelectual a fost principala piedică în ceea ce privește lupta pentru putere din cadrul partidului. A rămas ministrul justiției, iar inevitabil apoi a început declinul său. Declinul. Lucrețiu Pătrășcanu, cu toate că probabil a crezut cu adevărat, n-a avut nicio șansă să preia frâiele Partidului Comunist Român. După 1944, micuțul și detestatul pe atunci Partid Comunist impus la guvernare de URSS, s-au impus două tabere principale. Prima a fost reprezentată de ilegaliști, care în frunte cu Gheorghe Gheorghiu deja au înfundat pușcările în scop ideologic. O a doua tabără a fost formată din cei școliți la Moscova, care pe perioada războiului au fost crescuți în URSS și a căror identitate era reprezentată de oameni precum Anna Paucăr. A început un război pentru putere în care Lucrețiu Pătrășcanu a fost o victimă sigură. Ambele tabere nu îl percepeau decât ca pe un factor care a legitimat actul de la 23 august 1944. S-au folosit de el. Pătrășcanu era mult prea popular și prea periculos ca să fie acceptat. Era un inamic pentru ambele tabere, inamic ce trebuia eliminat. Din erou național acceptat de comuniști la 23 august 1944, Lucrețiu Pătrășcanu devenea un proscris și trebuia eliminat. A rămas singur, iar soarta i-a fost încet, dar sigur, pecetluită. Indiferent ce tabără câștiga bătălia pentru suveranitatea PCR, era clar că Lucrețiu Pătrășcanu nu avea loc în acest meschin joc politic. În cele din urmă, cu sprijinul lui Stalin, s-a impus favoritul său Gheorghe Gheorghiu Dej. Acesta a instaurat în România o dictatură comunistă de tip stalinist, prin care și-a lichidat adversarii politici. Iar Lucrețiu Pătrășcanu nu mai avea nicio șansă de scăpare. Era un pericol iminent ce trebuia amputat, la fel cum erau Anna Paucăr, Vasile Luca sau Teohari Georgescu. Rând pe rând, Gheorghiu Dej, cu multă răbdare și cu acceptul Kremlinului, și-a consolidat puterea prin teroare, crimă și prin procese patetice politice. Piese ieftine de teatru în regie stalinistă. Lucrețiu Pătrășcanu a fost un lider popular comunist. Gheorghe Gheorghiu Dej, în mod cert, simțea o mare frustrare în ceea ce îl privește. Pătrășcanul era tipul de om orgolios și arogant, care știa să pună în dificultate un electrician cu 4 clase, precum Gheorghe Gheorghiu Dej. Pătrășcanu îi se simțea total superior și probabil avea toate motivele să o facă, însă sprijinul politic de care beneficia Gheorghe Gheorghiu Dej avea să fie fatal. Lucrețiu Pătrășcanu a avut parte de cel mai îndelungat proces al unui lider comunist din istoria comunismului mondial. A fost acuzat de spionaj imperialist în favoarea englezilor și americanilor, de sabotarea Partidului Comunist Român, a fost acuzat de înaltă trădare. Evident, toate aceste acuzații nu reprezintă decât înșenări politice ale proceselor din anii de după război. Lui Lucrețiu Pătrășcanu i-a mai fost pus în cârcă și naționalismul de care dădea dovadă. Erau vremuri în care naționalismul era asociat fascismului, iar comuniștii doreau prin orice mijloc
să impună un internaționalism proletar, care să distrugă orice urmă de identitate națională sau religioasă și în care clasa muncitorească are ofensiva și considerată prioritară. De fapt, proletariatului analfabet nu îi se oferea decât o importanță simbolică, fiind grav manipulat. Încarcerat de comuniștii, coordonați de Gheorghe Gheorghiudeș, Lucrețiu Pătrășcanu a trecut prin toate etapele torturii și brutalității pușcăriilor politice. A văzut cu ochii lui exact ceea ce el a legitimat. Un om politic important, de la care aflăm detalii picante din ceea ce s-a întâmplat în cazul lui Lucrețiu Pătrășcanu, este regretatul lider țărănist Corneliu Coposu. Seniorul, într-un dialog cu Doina Alexandru în cartea Coposu, Confesiuni, dialog cu Doina Alexandru, o spune fără nicio restricție. I s-a propus de comunist să confirme că nu vreau să-l scutesc pe Pătrășcanu de acuza gravă că a contribuit în mod criminal la înfeudarea României sovieticilor, dar pot să afirm că Pătrășcanu avea o doză de patriotism și de onestitate față de ceilalți, care însă nu l-achită de vinovăție. Pătrășcanu a fost un fel de cal troian în Partidul Comunist, fiind în realitate omului maniu și al regelui, care aștepta cu nerăbdare sosirea americanilor. Aceasta era teza. Bineînțeles, pentru că n-am putut marșa la ea, am suportat mai multă bătaie, mai multă carceră și mai multe pedepse decât în propriul meu proces, Corneliu Coposu. În mod cert, așa cum îl caracteriza și Corneliu Coposu, Lucrețiu Pătrășcanu a avut o doză de naționalism după care s-a ghidat și care nu se regăsea la niciun lider comunist în acel moment. În speță, ea nu se regăsea în doctrina comunistă, de fapt cea stalinistă, ceea ce îl face pe Pătrășcanu un comunist incompatibil comunismului, cel puțin al anilor 50. Procesul de care a avut parte a fost unul politic sovietic, probabil ultimul cu adevărat stalinist din România. A fost exact tipul procesului stalinist din Cehoslovacia sau Polonia. Gheorghe Gheorghiudeș, după ce l-a înlăturat prin epurare în termenii vremei asasinare, pe fostul lider al PCR Ștefan Foriș în 1946, a rezolvat problema cu cei școliți la Moscova prin îndepărtarea Anei Paucăr și ai partizanilor acesteia. Singurul care putea reprezenta o piedică pentru primul dictator comunist român rămăsese Lucrețiu Pătrășcanu, dar Ghițădeș, așa cum era numit de apropiați, nu arăta șansa să-și consolideze puterea în cadrul Partidului Comunist și cu multă răbdare, după ce a primit acordul Kremlinului, a trecut la eliminarea sa. Împreună cu Pătrășcanu, lotul celor acuzați număra numai puțin de 11 nume. Pronunțarea sentinței a avut loc la data de 14 aprilie 1954. Pentru liderul comunist se impunea pedeapsa capitală, era singura opțiune viabilă a lui Gheorghiudeș. Lucrețiu Pătrășcanu era convins că nu avea cum să scape, soarta-i fusese decisă cu mult timp în urmă. Cu toate acestea, grăitorii un fragment înregistrat ca ultimul cuvânt ce se află la dosarul procesului regăsit la arhiva Serviciului Român de Informații. În dialogul cu președintele completului de judecată, Pătrășcanu dă dovadă de același orgoliu care l-a caracterizat de-a lungul vieții, de o atitudine sfidătoare și arogantă, cu o tântă ironică, peste medie, având în vedere situația în care se afla. În cele ce urmează, dialogul redactat. Președinte, acuzat Pătrășcanu, ai ultimul cuvânt, ce ai de spus în apărare? Pătrășcanu, n-am de spus nimic decât că scuip pe acuzațiile ce mi se aduc. Președintele, stai jos atunci. Acuzatul Pătrășcanu spune că n-are de spus nimic, Pătrășcanu, și că scuip pe acuzațiile ce mi se aduc, președintele, acestea sunt insulte. Pătrășcanu, nu sunt insulte, președintele, te dai în spectacol. Pătrășcanu, da, lasă-mă să mă dau, viața mea e scurtă, dar sunt oameni care o să urmărească această porcărie. Așadar, la 14 aprilie, toți cei 11 inculpați acuzați de complot și spionaj și-au aflat sentințele. Un total de peste 58 de ani grei de pușcărie politică. Condamnare la munca silnică pe viață sau la moarte prin executare, după cum urmează. Lucrețiu Pătrășcanu, fost avocat, condamnare la moarte. Remus Köffler, funcționar, condamnare la moarte. Herbert Silber, fost director al Institutului de Conjunctură Economică, muncă silnică pe viață. Alexandru Ștefănescu, fost mare industriaș, muncă silnică pe viață. Emil Kalmanovici, antreprenor, muncă zilnică pe viață. Ion Mocioni Stârcea, fost mareșal al curții regale și mare latifundiar, 10 ani de pușcărie.
Jacques Berman, antreprenor, 10 ani de pușcărie. Lena Constant, pictor scenograf, 10 ani de pușcărie. Heran Torosian, fost consul al României la Paris, 10 ani de pușcărie. Harry Browner, fost director al Institutului de Folclor, 10 ani de pușcărie. Victoria Sârbu, fără profesiune, 8 ani de pușcărie. În 6 mai 1954, Tribunalul Suprem, Colegiul Militar, format din aceiași membri care au dat sentințele mai sus amintite, condamnă încă 18 persoane la pedepse grele, așa numitul al doilea lot Pătrășcan. În concluzie, a fost Lucrețiu Pătrășcan un martir? Răspunsul la această întrebare este nu. Lucrețiu Pătrășcanu a fost în mod cert, fără dubii, o victimă politică, însă rămâne la distanță față de termenul martir. Pătrășcanu a plătit pentru toate asasinările și condamnările prin care PCR imediat după război a îndepărtat orice urmă de opoziție democratică în România. A fost părtaș și este la fel de vinovat. A girat ca ministru al justiției în perioada 1944-1948, procese politice prin care liderii liberali sau ofițeri de armată au fost condamnați la angrei de închisoare. Tot sub mandatul său au fost judecați și liderii țărăniști în frunte cu Iuliu Maniu, care la rândul lor au înfundat pușcăriile, iar majoritatea și-au găsit nevinovat sfârșitul după ani de tortură și groază. Iar puțini din ei care au reușit să supraviețuiască au luat parte la niște suplicii ce le-au marcat și le-au schimbat întreaga existență. Nu în ultimul rând, Lucrețiu Pătrășcanu poartă, deși în plan secund, o vină la îndepărtarea regelui Mihai. Rămâne pata prin care el, ca ministru al justiției, legitima un asemenea act de abdicare forțată și impus prin teroare. După moartea lui Iosif Stalin, în 1953, la Moscova, puterea a fost preluată de Nikita Hrușov. Hrușov a început un proces de destalinizare a Uniunii Sovietice. A condamnat cu vehemență crimele lui Stalin și a solicitat statelor satelit să verifice procesele politice ce au avut loc în ultimul deceniu. Gheorghe Gheorghiu Dejer a pus într-o postură dificilă să-l condamne pe cel a cărui politică a impus-o în România însemna practic o condamnare proprie. A jucat inteligent și a îmbrățișat o politică național-comunistă care va fi continuată și va fi ridicată pe cele mai înalte culmi de Nicolae Ceaușescu. Gheorghe Gheorghiu Dejer a găsit salvarea în naționalism, adică exact în acuzațiile pe care i le-a adus lui Lucrețiu Pătrășcanu. După moartea lui Dej la plenara din aprilie 1968, în contextul în care Ceaușescu trecuse la eliminarea vechii gărzi, acesta îl va reabilita în mod oficial. Nicolae Ceaușescu a acceptat, deși își urmărea interesul, că decizia în cadrul lotului Pătrășcanu a fost pripită, însă întreaga responsabilitate revine membrilor care făceau atunci parte din biroul politic al partidului. La 17 aprilie 1954, la numai 3 zile de la pronunțarea sentinței, Lucrețiu Pătrășcanu a fost scos din celulă pe motiv că e dus la plimbare. A fost executat prin împușcare în ceafă în incinta pușcăriei Jilava. Pentru el a fost finalul unei vieți curmate tragic, un destin care l-a purtat până în funcțiile de conducere a României. A fost un om ambițios, un intelectual autentic care înțelegea doza de superioritate pe care o avea în fața celorlalți lideri de stânga ai PCR. Probabil n-a știut să-și o controleze în mod adecvat, fapt ce a fost fatal. Pătrășcanu și-a acceptat onorabil verdictul, refuzând să solicite schimbarea sentinței în închisoare pe viață, cu toate că știa că este nevinovat. Ironia istoriei face ca Lucrețiu Pătrășcanu să aibă parte de același tip de proces politic de care au avut parte opozanții PCR, procese de care el nu era deloc străin. Dimpotrivă, acuzații false, dovezi fabricate și verdict stabilit încă din start. Paradoxul în cazul de față e că un om cu inteligență peste medie, cum a fost Lucrețiu Pătrășcanu, a căzut în capcana unei doctrine politice în care el a crezut cu toată tăria. S-a înșelat și a sfârșit dramatic, executat de propria convingere ideologică. Comentatorii de azi cazului Pătrășcanu au explicat pe larg acum și unde a avut loc execuția, așa cum au găsit documentele măsluite, probabil, de autoritățile de atunci. Pentru că apoi, când Nikita Hrușov a demascat la Congresul al 20-lea al PCUS crimele lui Stalin și a cerut imperativ și țărilor socialiste frățești să verifice toate procesele politice ce au avut loc și să revină asupra adevărului, de voie de nevoie, comuniștii români au trebuit să-l reabiliteze pe Lucrețiu Pătrășcanu în 1968.
Și iată că legat de moartea acestuia, fostul general de securitate, Ioan Mihai Pacepa, dezvăluie în Cartea Neagră a Securității că în același an, 1968, a avut loc un eveniment incredibil. Un colonel de securitate, acoperit într-o funcție la Ministerul de Externe, și-a ucis copiii, soția, după care s-a sinucis. El a scris o scrisoare pentru Nicolae Ceaușescu, în cuprinsul căreia recunoștea faptul că el l-a împușcat pe Lucrețiu Pătrășcanu. Aceasta după ce tot el l-a închetat dur alături de alții ce soroteau și l-a supus la cele mai groaznice suplicii fizice ca să mărturisească ceea ce doreau cei din conducerea PCR. Pur și simplu, acest securist terorist declara că de atunci trăia un coșmar pentru că și-a amintea zi și noapte de sângele lui Pătrășcanu, care i-a împroșcat fața și mâinile, în seara când, din proprie inițiativă și desigur un anumit fanatism, l-a scos din celula de la Jilava la plimbare și, ajuns în curtea interioară, l-a împușcat în ceafă. Mai târziu, Nicolae Ceaușescu avea să recunoască această execuție într-o consfătuire cu activul de partid din 1968. El a declarat că în cazul Pătrășcanu s-a manifestat o grabă de a-l judeca și executa după două zile prin împușcarea pe la spate. Atât pentru azi, prieteni, sunt Cristian Alexandrescu și vă spun ca de obicei, pe curând!